Un sondaj realizat de INSCOP aduce în prim plan perspectivele electorale pentru alegerile europarlamentare. PSD ar obține 29,5% din voturi, PNL 18,8%, AUR 18,4%, dacă duminică ar avea loc alegeri pentru Parlamentul European, procentele fiind raportate la numărul celor care au exprimat preferința pentru un partid din listă, indiferent dacă declară că vin sau nu sigur la vot. Procentele se modifică în cazul celor care declară că în mod sigur vor merge să voteze și care și-au exprimat preferința pentru un partid din listă. Datele au fost culese în perioada 16-24 ianuarie prin metoda CATI, interviuri telefonice, prin intermediul chestionarului. Volumul eșantionului simplu stratificat este de 1100 de persoane, reprezentativ pe categoriile sociodemografice semnificative, sex, vârstă, ocupație, pentru populația neinstituționalizată a României cu vârsta de 18 ani și peste. Eroarea maximă admisă a datelor este de plus minus 3% la un grad de încredere de 95%. Alertă alimentară în magazinele românești. Stafilococ auriu și E. coli. Asta au descoperit experții unui laborator de analize în mai multe probe luate din carnea comercializată în supermarketuri. 7 produse din carne proaspătă au fost testate într-un laborator din Austria. Specialiștii spun că animalele au fost îndopate cu antibiotice, iar bacteriile ar fi devenit rezistente la acestea. Într-un lot de piept de pui s-a găsit stafilococ auriu, iar în cazul cârnaților de porc, rezultatele au ieșit pozitive pentru E. coli. Cel care a plătit pentru buletinul de analize este Gabriel Păun, un cunoscut activist de mediu. Bărbatul avertizează că probabilitatea ca românii să cumpere carne și produse din carne cu bacterii rezistente la antibiotice este din ce în ce mai mare. Antreprenorii au început să solicite documentele pentru depunerea proiectelor pentru obținerea fondului de tranziție justă. Cei interesați trebuie să completeze o declarație prin care să confirme că inițiativa lor nu este dăunătoare mediului înconjurător. Peste 10 proiecte au fost depuse până în prezent pentru FTJ. La cei care au solicitat pe FTJ le-am recomandat să spună că proiectul este cu finanțare din planul de tranziție justă, dar nu toți care au aplicat au și făcut precizarea aceasta pe proiecte. Undeva la 10-12 proiecte au făcut această remarcă, dar eu sunt convins că sunt mai multe decât acestea care au făcut precizarea, a declarat șeful APM Gorj, Nicolae George. Punem punct aici Info Plusului de astăzi. Zi excelentă să aveți! Promovează-te online printr-un conținut calitativ. Imagini inovatoare, spoturi publicitare. Testimoniale. Fotografii profesionale de produs. Text, voice-over. Suntem o întreagă echipă care va contura imaginea produsului și a firmei pe care o deții. 1 Plus TV, plusul tău de imagine. Domina Imobiliare, o nouă imagine. Vinzi, cumperi sau închiriezi, Domina Imobiliare te sprijină. Domina Imobiliare. Inovare în imobiliare. Yo, what's up? Baby, let's go! Inspire everywhere. A film produced by Inspire Pictures. Accesează mertecom.ro. Produse profesionale pentru curățenie și igienă. La noi găsești o gamă diversificată. Comanda acum! Alege produsul dorit, adaugă-l în coș și plasează comanda.
Livrarea produselor se face în 24 de ore. Îți mulțumim! Accesează mertecom.ro. Promovează-te online! Direct și sigur, creăm strategia potrivită business-ului tău. 1 plus TV, plusul tău de imagine. This station is now the ultimate power in the universe.